pace, dreptate și bine. Povestea 53, legătura de chei. La mol, stăteam și mâncam liniștit. Era dimineață, bătea soarele, frumos peste mese, era o anumită atmosferă de liniște, pe care nu mai regăsești în mai târziul zilei. Oamenii fiind cuprinși de nebunia prânzului sau de fițele cinei. Dar acum, dimineața, totul era calm, liniștit, nici angajații nu se grăbeau, nimeni încă nu părea cuprins de nebunia celei de-a doua părți a zilei. Deodată își face apariția un domn, să fie avut vreo 40 de ani, poate 35, mai rot în jur, sau poate mi s-a părut mie, și începe să uite la masa mea. Eu mâncam niscai cartofi de la cartofizărie, savuram sosul meu de ketchup cu bucățele de chipsi strips. Am crezut că i-o fi foame. Nici gând. Omul se uita atent pe bancheta unde aveam eu haina și geanta, dar și sub banchetă, unde însă nu aveam nimic. Se uită încă de două ori cu mare atenție, după care vine și mă întreabă răstit. Unde e? Ce să fie? Unde sunt? Hai nu mai face pe prostul. Unde sunt? Păi de unde să știu? Nene, ce să fie? Habar n-am. Cum habar n-ai? Cheile. Dă-mi cheile. Care chei, domnule? Nu știu, domnule, de nicio cheie. Păi, eu am fost aici înaintea ta. Ce, mă? Păi, cum ai fost înaintea mea aici? Că abia s-a deschis. Au trecut abia 10 minute, un sfert de oră. N-avea cum să fie altcineva. Doar să nu spui că ai stat 10 minute și ai mâncat. S-ar fi văzut urme. Nu, eu am fost aici, cu siguranță aici. Dar am fost aseară. Cred că am fost printre ultimele persoane care au plecat. Dă-mi cheile. Unde-s cheile? Dă-mi cheile. Unde-s cheile? Nu știu, domnule, de nicio cheie. Vai, ce dobitoc. Dacă mi-ai furat cheile, vin peste tine și te fac să-ți mănânci prostiile alea de chipsi, strips, cu ambalaj de carton cu tot. Băi, nene, nu te răsti tu la mine, că mă enervești tu acum pe mine. Hai gura, ciocomic. Și a plecat îndreptându-se spre omul care curăța zona unde mă aflam. Acesta cred că era din Vietnam, dar nu, mai degrabă un filipinez. Sau un chinez. Cred că era un filipinez. Se uită la el, apoi dă ale hamite din mână și se duce la un stand unde se vindea pește de diferite feluri. Hai, salut! Salut! Dă cheile! Ce chei, taică? Aici vindem pește. Lasă peștele, cheile. Cheile pe care le-am pierdut ieri. Dă-mi-le repede. Hai că n-am timp să aștept. Dacă vrei, îți spun și cum arătau. Ce cheie? Nu știu nicio cheie. Nu am vreo cheie. Domnule, dă cheile că fac urât aici. Domnule, tu nu? De ce faci așa? Stai așa că spun. Fii atent. Dacă vrei să afli, tu te la filipinezi. Ăștia care debarasează mesele și întreabă-i. Păi, cum o să mă înțeleg cu ei? Că sunt filipinezi? Da, domnule, că sunt de destulă vreme. Vezi că știu toți română. Bine. Se duce înapoi. Îl găsește pe filipinezul sau chinezul care deservea zona în care își pierduse cheile. Bă, ia vină cu... Da, domnule, ce doriți la dumneavoastră? Bă, ia zi și mie, unde sunt cheile? I don't understand. Ce sunt alea chei? I don't know. Chei, mă, chei. Uite, ca asta de aici. Și scoate un alt rând de chei. Chei, aha, chei. N-am văzut, nu știu. Chei, aseară, pierdut. I don't know, I don't understand. What is mean? Chei, in English, case, boule, case. Wait a moment, my chief. Și filipinezul l-a luat și l-a dus la un alt filipinez sau chinez, sau nu era chinez, care știa ceva mai multă română în orice caz. I-a explicat ceva în filipineză, Dumnezeu știe, și al doilea filipinez sau chinez a chemat-o pe șefa lui, care era o femeie româncă, una
mai sărmânuță, așa. Cheile mele, unde sunt cheile mele? My case, where is it? Where is it, my case? Stai mă, nene, ce țip așa? Ia-ta-l naibii, ce gură are. Bă, da fițar gura. Ho, nene, ho, stai. What you want, case? Tu știi să vorbești românește. Ia zi, fă, unde sunt cheile mele? Că vă spart pe toți. Mi-ați luat cheile casei, cheile mașinii. Vă omor, vă nenorocesc. Dați-mi cheile că ăia, că fac aici ca trenul. N-am, nene, nicio cheie. Ce cheie să-ți dau? De unde să știu eu de chei? Zici chei? Da, stai să dau un telefon lui șeful. N-am telefonul lui. Stai să-l aștept pe Maria. Mario, ia vină cu a. Era Maria mai încolo. Una mai grasă, mai urâtă. Maria vine decisă. Ce, bă? Ia zic, care-i faza? Uite, bă, istericul ăsta. Unde-s cheile? Dați-mi cheile. Ce chei? Nu știu de nicio cheie. N-am auzit de nicio cheie pierdută pe aici. Stai așa, stai un pic, că vorbim cu șeful. Șeful, bună. Uite, e unul care vrea aici niște chei, care zice că și l-a pierdut aseară. Mataleau zice, oare de povestea asta? Cum? Cum? Că n-ai auzit? Și ce să facă? Să meargă la recepție clienți? Unde? Unde? Mă întreabă omul. Da, știu, la intrarea magazin. Bine, în față. Ai auzit, nene? Te duci la recepție clienți și acolo găsești, dacă ar fi de găsit, cheile. Că așa face toată lumea pe aici. Dacă găsește ceva, le predă la un agent de securitate. Și agentul de securitate se duce la recepție clienți și le lasă acolo. Du-te acolo și întreabă. Cheile mele, dacă nu le găsesc, fac aici un scandal, întorc magazinul pe dos. Fivar, magazinul să vă fie și organizarea asta proastă și faptul că amețește omul uitându-se în jur. În fine, bufnind, omul pleacă. Se duce la recepție clienți. Salut, cheile. Pardon? Dă, domnule, cheile, hai că n-am timp, că mă grăbesc. Îți spun și cum arătau. Ce chei, domnule? Ce chei? Doamna, am pierdut niște chei. Nu vi l-au predat ăia de la sala de mese? Zi să-i zic. De la fast food? Nu știu, domnule, ce chei. Stai să mă uit în laptop. Și începe fata de la recepție să facă scroll pe acolo. Probabil că erau o grămadă de lucruri lăsate. S-a uitat. Un cățel de pluș pierdut, o căciuliță, așa, doi pantofiori, un portofel cu 20 de lei, o cheie franceză, tot felul de lucruri aiurea. Nu vă găsesc cheile. Păi, unde sunt cheile mele? Unde să le caut? Nu știu unde să le mai caut. Ăia de la curățenie n-au, ăia de la standuri n-au, ăia n-a. Mă mai duc odată la standuri. Filar standurile să le fie. 100.000 că le-au ținut la ei, cine știe. Vor să-mi prăduiască mașina. Vor să-mi fure casa. Nenorociți. Vai capul meu ce mi se întâmplă. Uitați, totuși, dacă le găsim, lăsați-ne numărul dumneavoastră de telefon. 07 pam pam pam. Foarte bine, mulțumim. Dacă nu eu, colegii o să vă sune. Cum vi se zice? Domnul Gâț Mâcnic. N-am aflat numele. Deși aș fi fost tare curios. Să fi fost Grigore, să fi fost Sandu, n-am știut, n-am auzit. În fine, ajunge tipul înapoi, se duce la un alt stand. Acolo era, cred, McDonald's sau KFC. Nu, McDonald's. În fine, nu sunt sigur. Deci nu sunt sigur de nimic. Vine un vânzător. Ce comandă aveți? The Kale. Dă cheile că vă arunc în aer șandramaua. Fivar standul să vă... Ce chei, domnule? Ce chei? Stai, domnule, cu minte, nu s-a întâmplat nimic. Domnule, dați-mi cheile, că nu știu ce fac, înnebunesc. Domnule, du-te și întreabă la oamenii care debarasează sau la agenții de pază. Ce vii la noi, că noi nu primim nimic. Domnule, aveți milă de mine. Dați-mi, domnule, cheile. Domnule, n-avem chei. Dați-mi cheile! S-a dus omul în mijlocul sălii de mese pentru fast food și a început să țipe înnebunit. Vreau cheile! Dați-mi cheile! Nu a mai trebuit nimănui să mănânce. Toată lumea s-a oprit din rumegat și se uita la el ca la un circar. În momentul când răgnea mai puternic, primește un telefon.
Da? Ce? Unde? Le-am uitat în casă? Cum să le uit în ușă? Cum, fiule? Le-am uitat în ușă? Cum? Le-am uitat în ușă? Aoleu, aoleu, hai că vin repede acasă. Și omul ăla a plecat. Și ne-a lăsat pe toți cu nervii din greu zdruncinați, iar el s-a dus în măsa după chei. Și eu care ziceam că va fi o dimineață liniștită la mol. Nici azi n-a fost să fie. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Vă mulțumesc că ați urmărit această scenă cândva reală. Și nu uitați, data viitoare va veni o poveste și mai interesantă.